YouTube, ce faceți? Aici Super Dragon Gamer. Știu că n-am mai postat de mult, îmi pare rău pentru asta, am fost destul de ocupat și astăzi mă voi revanșa. O să jucăm un joc de Lucky Block pe Minecraft. Ce se întâmplă aici? În fine, și după cum puteți vedea, am încercat să-mi fac o casă. Nu am terminat-o încă. Aici avem un sat. Dacă vreți să vă dau seed-ul. Uitați. Bun. Și după ce o să desfacem toate cutiile, o să ne luptăm cu un mob. O să îl aleg eu mai încolo, deci să începem. O să-l pun pe peaceful ca să nu avem probleme. Așa. Obsidian. Așa l-am putea folosi. Așa. Vedem noi. Armură din gold, da. Nu prea ne ajută. Drăguț. Mai multe unelte de gold. Carte. Mi se pare că ceva să deschid aici. Bine, să vedem. Lucky Block Book. În fine. Am pus aici un chest ca să depozităm toate lucrurile. Aici sunt ce am primit, ce am luat înainte să filmez. Fine. O să mai punem un chest dacă e nevoie. Un stick. Frate, ce interesant. Drăguț. O să-l luăm după ce primim un Iron Pickaxe. Experiență! Dacă primim un enchantment table, putem să folosim. Așa. Oh, nu! Te rog să nu! Pe bune! O să pun pauză și apoi să mă întorc. Așa, ne-am întors. Am reușit să rezolv cât de cât situația. Nu cu reparatul, ci să mă întorc. Da, în fine. Continuăm. Exact ce v-am spus înainte. Nu putea să-mi dea și un pickaxe. Din nou, săgeți. Un arc. Ai de capul meu! Nu din nou! Așa. Parcă văd că mi s-a dus și chestul și probabil și o parte din casă. De data asta o să facem mai departe. De ce? Scuze. Pe unde era? Pe unde era? Uite aici. Nu, nici ce nu a pățit nimic. E în regulă. Continuăm. Să ne ducem aici. Albine? Nu suntem pe peaceful. Așa. /glame. Uite că suntem la ultimul bloc. Trebuie să fie ceva bun. Super, Lucky Sword. Și are dreptate. Bun, deci blocul ăla nu prea ne ajută. Să vedem ce mai avem noi pe aici. Așa. Ce? De unde? În fine. Și să aruncăm ce nu avem nevoie. Nu. Să aveam de dinainte. Deci nu. Nu. Avem nevoie de două. Nu.
Cine știe. Așa, să vedem. 4 nivele. Să vedem ce putem face. Că nu avem ceva cărți. Să vedem ce avem. Power 1. E bine. Acum să vedem ce o să ne batem. Drept Mobzilla. Nu. Hai de capul meu. Te am aici și nu știu ce să aleg. Uite și aici mai sunt Robo Pounder, Robo Gunner, Robo Warrior. Haide. Ai. Virar. Na, trebuie să iau de pe creativ. Să vedem. Robo. Robo Warrior. Slash Mode. Yes. Bun, o să facem pe undeva mai încolo. Ce ciudat arată. Aici e bine. Deci avem acum trebuie să mergem pe easy și ce să zic, urați-mi succes. Gata? 3, 2, 1 și hai daci! Hai la tata! Hai! Am mers chiar așa cum credeam că o să merg. Poate ar fi trebuit să aleg un boss mai... Adică nu un boss, ceva mai simplu. De acolo, casa și Robo Warrior s-a despawnat. Crezi că ar trebui să ne batem cu asta? Cât are? Nu. Să alegem at boss. Nu neapărat boss, da, vedem noi. Wither Skeleton, no, Ender Dragon, no Golem, Iron Golem, Wither Boss, Girlfriend. Nu Wither. Deci nu Wither-ul. Ender Reaper. Unde e? Cred că știu cu ce. Small Worm? Nu. Alien. Numai bune. Bun. Bun. Da, bun. Lag. Deci, cum am spus și înainte, urați-mi noroc! Hai de capul meu! Ah, nu chiar. Hai aici! Hai la tata! Lasă-mă fă în pace! Na. Numai buni și ăsta. Să ni se regenereze un pic viața. Hai aici! Unde ești, mă? Unde? Nadaci. Lasă-mă fă în pace!
Te prind aici. Na. Măi bine ce ai făcut, măi bine. Nu fugi. Pic mai sus. Nu. Te mișca de acolo. Unde ești? Pic mai sus. Nu te mai regenera! Nu pot să cred! L-am făcut! Este! Este, bă! Ăla-i, tată! De. Bun. Ce tare a fost! Și chiar dacă sunt pe ultima inimioară la viață, tot a fost fain. Așa-i? A fost cum să n-a fost. Stai puțin, să vedem ce ne-a dat. Mai bine să ne transformăm într-o zburătoare. Mama! De chestia aici de față. Ce? Cum să fi murit, mă? La că nu contează. A fost bine, așa-i? Da, a fost. Bun, păi, da, cam asta a fost pentru azi. Uitați să vă abonați, să dați like, comment și ne auzim data viitoare. Ciao!